Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem ce mesaje urgente are Universul să-ți transmită în acest moment pentru tine și avem așa, cunoașterea de sine, cifra 2, foarte importantă pentru tine în acest moment. De asemenea, mai văd aici, bineînțeles, și culorile importante, și anume portocaliu, mov, lila, și simt eu să-ți transmit că ești într-o perioadă în care ți se cere să te pui bine tu cu tine, ca relațiile tale să funcționeze. Deci este foarte, foarte important acest aspect. Ce mai simt eu aici să-ți transmit e faptul că te afli într-o perioadă a vieții tale în care simți că trăiești foarte, foarte intens. Este o perioadă în care ești foarte conectat în planul spiritual, dar și în planul fizic. Cumva reușești aici să-ți găsești un echilibru. Cartea îți mai recomandă să încerci să te cunoști pe tine atât din punct de vedere fizic, da? Cât și din punct de vedere spiritual, să cauți mai multe informații despre tine pentru a reuși să-ți găsești drumul, pentru a reuși să ajungi acolo unde tu îți dorești sau pentru a reuși să rezolvi situația aceasta tensionată în sfera unei relații. Eu așa simt să vă transmit în acest moment. Mesajul este din partea Arhanghelului Gabriel. Te ajut să cunoști natura ultimă și dumnezeiască a propriei tale ființe, să urmezi mai mereu înțelepciunea tainică a inimii și să manifesti plenar respectul de sine. Se pare că pentru unii dintre voi e o perioadă în care trebuie să vă conștientizați natura divină pe care o aveți în voi. Fiecare om are acea sclipire divină. Și ce văd aici e că tu dai dovadă de foarte multă înțelepciune în momentul de față și mai ales, uite, dacă ți asculți inimioara. Și, bineînțeles, îi se recomandă foarte mult respect de sine în momentul de față. Bun. La baza pachetului avem iertarea divină, cifra 7. Unii simt aici că e ca și cum încă nu ați reușit să treceți peste o situație complicată, însă soluția este clar iertarea. Soluția are legătură cu ideea de a ierta, cu ideea de a avea bunătate în suflet, dar cred eu că în primul rând ți se cere iertare față de tine. Culorile importante, așa cum spuneam, se repetă și aici, anume mov, albastru, portocaliu, foarte puternic, auriu și văd aici, uite, o persoană foarte înțeleaptă. Da? E ca și cum aici există multă dualitate în tine. Avem Arhanghelul Zadachiel, cel care ție îți oferă un dar, o ghidare. Și anume, trezesc în ființa ta starea de compasiune care te ajută să vezi tainica lumină divină în ceilalți și în tine. Te inspir să descoperi dimensiunea profund vindecătoare, pregnant liniștitoare și dumnezeiască a iertării. Se pare că ești într-o perioadă în care ți se cere să dai dovadă de compasiune față de ceilalți, față de tine. Este o perioadă în care reușești să te vindeci și de asemenea o perioadă în care reușești să-ți găsești liniștea, însă, repet, soluțiile vin prin ideea de iertare. Iertare față de tine, iertare față de ceilalți. Hai să vedem în continuare. O să cer mesaje din oracolul astrologic. Să vedem ce mesaje trebuie tu să știi în acest moment. Wow! Au ieșit foarte multe mesaje. Prima carte care s-a și întors este Zodia Berbec. Poate aveți legătură cu astfel de zodie și avem mesajul a acționa. Poate ți se cere să te grăbești, să nu mai aștepți, ci să tai răul de la rădăcină sau chiar în acest moment să pui pauză la videoclip și să faci câteva afirmații, o meditație pentru iertare de sine sau pentru a ierta pe cineva. Poate este o perioadă în care ești mai războinic din fire sau o perioadă în care vrei totul așa pe repede înainte. Însă simt eu că se deschide în viața ta o nouă cale. Este o cale a curajului, curaj de a fi bun atât cu tine și cu ceilalți. Da? Deci, e o perioadă în care se cere să ai curaj și să fii bun. Următorul mesaj se explică, avem o opoziție.
aici, da? Avem o opoziție, deci o ceartă, un război, da? Parcă ar fi un dușman, parcă ar fi cineva cu care tot stai, te lupți, dați aici coarne în coarne, însă, uite, cireașa de pe tort pe tort avem și planeta Marte, care este planeta războiului, da? E aici despre un război care trebuie finalizat, pentru că altfel e posibil să fie pierderi de ambele părți. Mai discutăm și despre faptul că în cadrul acestei confruntări nimeni nu poate să iasă câștigător. Eu simt că forțele sunt oarecum egale. Pentru unii simt aici că e ca și cum sunteți într-o luptă voi cu voi. Și aici din nou, da, vă puteți scurge de energie. Ia să vedem ce e la baza pachetului, că asta n-am văzut. Casa nouă, ai explora, deci oracolul îți recomandă să explorezi ceva, îți recomandă să vezi imaginea de ansamblu a lucrurilor, îți recomandă să te informezi mult mai bine, poate chiar să ceri părerea unui specialist. Pentru unii simt eu că această confruntare poate avea legătură fie cu ideea de distanță într-o relație, fie această confruntare pentru unii poate avea legătură cu ideea de străinătate sau o confruntare care are legătură cu o călătorie, poate, sau o mutare. Pentru alții este vorba și despre o oficializare a unei relații. Interesant. Hai să vedem și oracolul acesta egiptean, ce spune pentru tine, ce trebuie tu să știi. A început citirea, da, deci nu... Dacă tu cauți pace, o vei găsi. Dacă tu cauți înțelepciune, fii tăcut. Dacă tu cauți iubire, fii tu însăți. Eu cred aici că unii e ca și cum v-ați încurcat cu o persoană care e total diferită de voi și acolo eu simt că nu e iubirea adevărată. E mai mult toxicitate, e mai mult obsesie, e mai mult luptă. Poate a fost o karmă, poate e un fel de iubire, dar nu din aia adevărată. Acolo e o karmă care trebuie ruptă și care trebuie înțeleasă. Da? Deci dacă tu vrei pace, fii pace. Dacă vrei înțelepciune, fii tăcut. Dacă vrei iubire, fii tu însăți. Frumos, foarte frumos acest mesaj, se potrivește perfect în acest context. Aici mai avem mesajul prietenie. Cea mai frumoasă calitate a unei prietenii adevărate este să înțelegi și să fii înțeles. Aici cumva vi se cere să înțelegeți cumva și perspectiva celuilalt. Da? Deci vi se cere cumva să înțelegeți și perspectiva celelalte persoane. Hai să vedem acum, uite, simt să iau un mesaj din oracolul animalelor, să vedem ce ți se transmite. Aici avem spiritul șoarecului. Îndreaptă-te către lucrurile mărunte. Posibil aici să fie o confruntare din lucruri mărunte sau pentru unii dintre voi poate să fie și că vedeți lucrurile mult mai mici decât sunt în realitate sau ignorați poate anumite detalii. Avem ursul panda și că fii fără teamă și hotărât, ți se spune. Da? Să fii fără teamă și hotărât și să fii atent la anumite gesturi pe care cineva le face. Voi mai cere un mesaj din acest oracol, așa simt să procedez. Și avem așa, spiritul rinocerului depășește orice obstacol. Da? Deci depășește orice obstacol, ți se spune. Dar, repet, eu cred că are legătură și cu ideea de iertare și de compasiune. Spiritul șopârlei visează la un nou început în lume. Deci e ca și cum ți se cere să mergi în altă lume, da? Să fii deschis spre un nou început, să fii deschis spre a cunoaște noi oameni. Hai să vedem în continuare. Mai vreau un mesaj din acest oracol. Ok, și avem tronul, da?
Purtați împreună coroana pe care o meriți sau coroana pe care o meritați. Cumva ți se cere să vezi puțin și ajutor din partea celorlalți, iar următorul mesaj, tot din acest oracol, este tot tronul. Potențialul tău este nelimitat. E ca și cum tu te limitezi aici la acest personaj, da? Pe care poate nu poți să-l ierți sau poate sunt lucruri mărunte peste care nu poți să treci. Pentru unii simt aici să vă transmit că e ca un fel de rutină care agită toată situația aceasta. Da? Sunt niște obstacole mărunte. Da? Deci ăsta e un lucru mărunt. Nu-i ceva mare. Așteptări. Nu aștepta aprobarea nimănui. Da? Nu trebuie să te aprobe nimeni. Cum să te îmbraci, cum să te machezi, cum să ieși pe stradă, ce să faci cu viața ta. Că nimeni nu trăiește în locul tău. Nu trăiește nimeni în locul tău. Fericirea, tristețea și altele. Pentru unii, simt aici să vă spun că poate e un moment în care vi se cere să stați mai mult voi cu voi. Bun, hai să vedem și mesaje de la tarot. Ne-a lămurit oracolele, de fapt. Bun, au ieșit și de aici mesaje, uite. Avem împăratul, o legătură cu zodia berbec și avem soarele, o legătură cu zodia leu. Dragilor, aici este clar, eu văd o energie masculină foarte puternică, văd niște reguli, văd un orgoliu, dar văd, bineînțeles, și o persoană foarte puternică, o persoană cu mult potențial, o persoană care este undeva suspusă, e o persoană specială, ar zice eu. Și uite, parcă omul ăsta, nu știu, lucrează în două părți sau omul ăsta ia bani dintr-o parte, îi dă în cealaltă parte. E cineva aici care investește în ceva nou, care lucrează și cu banii ăia parcă investește în ceva nou. Dacă tu te regăsești în descriere, nu e neapărat să fii bărbat, da? Poate ești femeie și ești pe cont propriu și stai bine din punct de vedere profesional sau financiar, ți se recomandă aici să iei banii pe care îi faci să investești în ceva nou, da? Sau să îți multiplici poate chiar sursa de venit. Pentru unii mai simt să vă transmit că aveți legătură cu o energie masculină din viața voastră care este foarte materialistă, adică foarte axată pe sfera financiară. Următorul mesaj este 7 de bâte, deci din nou tarotul, uite, te găsește aici foarte curajos, dornic să dai exemplu celorlalți. Uite, schimbarea începe cu tine. Dacă tu, de exemplu, dintr-un cerc de, nu știu, 3 prieteni, dacă tu începi să dai dovadă de iubire, de pace, de înțelepciune, vei vedea că lucrul ăsta se multiplică. Începe și prietenul și celălalt prieten să se gândească, domnule, hai, uite, să fiu și eu drăguț, să nu mai reacționez și eu așa, și ușor, ușor lucrurile se schimbă, da? Și ei la rândul lor merg în alte cercuri de prieteni și așa mai departe. Deci cam asta ți se recomandă. Eu văd că e posibil ca unii dintre voi să aveți un rol foarte important, în general în viața asta, sau în cercul de prieteni, în familie, în societatea din care faceți parte. Să aveți un rol foarte important și de modul vostru de a acționa se poate schimba foarte rapid realitatea în jurul vostru. Sunt oameni care au un rol mai important sau au un potențial mai mare și ale căror fapte, da, îi pot influența mai mult pe ceilalți. Avem lumea și moartea și pajul de bâte. Este clar aici un moment de maturizare. Uite, e ca și cum ai depășit o etapă complicată a vieții tale, iar acum e momentul să fii tu, e momentul să ai parte de pace, de liniște, de iubire, de înțelepciune, e momentul să ai parte de succes și de tot ceea ce tu îți dorești. Deci e momentul. Posibil să nu ți se mai permită, da? Pentru că undeva nu mai ești pe aceeași vibrație. Uite, o carte, 10 de cupe, da? Deci aici, uite, recompensa poate să vină și pe familie, și pe casă, un anumit ideal pe care tu îl ai și care, bineînțeles, poate să devină realitate. Și mai avem aici 7 de cupe și 5 de monede, 8-ul de cupe. Unii e posibil să nu fi întâlnit momentan pe cineva sau să nu aveți momentan o familie sau să nu vă fi mers treburile pe ideea asta de casă, de familie, dar ce văd eu este că voi aveți o viziune greșită.
E ca și cum aveți o viziune de genul că dacă fac familie, rămân singură, mă separ și rămân cu toate pe cap și după aia nu mai vreau pe nimeni și o să rămân singur toată viața. Deci, unii e posibil să aveți programul ăsta prin minte. Da? Și atunci, de aici nu vă ies multe lucruri. Asta este. Voi mai cere un ultim mesaj. Regele de spade. Și avem și un 6 de spade. Posibil situația aceasta să se clarifice în urma unui drum. Mai avem și o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Deci situația aceasta, repet, se poate clarifica în urma unei călătorii sau în urma unui drum important pe care cineva îl face. E o persoană aici foarte înrădăcinată în propriile convingeri, da? Uite, avem Diavolul, da? O conexiune cu zodia Capricorn. Unii posibil să aveți un inamic prin preajmă sau o persoană mai încăpățânată. Este o persoană căreia îi place să dețină controlul. E o persoană foarte axată pe planul financiar și care chiar să reflecte această parte din voi, în realitatea în care sunteți. Și atunci când și degeaba rupeți relația cu omul ăla, da? Dacă voi, la nivel energetic, nu rupeți sau nu dezinstalați programul ăla din minte sau dacă nu rezolvați problema aia cu voi, omul ăla tot acolo în realitatea voastră e, nu în altă parte. Da? Și pleacă ăla și vine altul dacă programul încă persistă în mintea voastră, în sufletul vostru. Da? Sau, mă rog, ceva karmic. Fiecare cum crede, ce vrea, crede. Mai vreau un mesaj totuși. Nu vreau să... Turnul, da. Ei, se pare, dragilor, că aici e ca și cum vine un fel de gardian, da? Vine cineva care acționează. Se pare că urmează un eveniment neprevăzut în această situație care va schimba radical cursul lucrurilor. Da? Adică dacă aici nu se înțelege de bunăvoie și nesilit de nimeni, se întâmplă lucruri, dar ce mai văd aici? Și un bărbat care poate avea probleme cu legea, un bărbat care poate avea probleme cu banii. Hai să vedem despre ce e vorba cu acest eveniment neprevăzut. E ceva ce se va întâmpla foarte rapid și are legătură cu o întâlnire sau un drum. Poate chiar cunoști persoana aceasta care, știu eu, te va... sau cunoști o persoană care te va convinge. Uite, pentru unii e posibil să vedeți ceva, o scenă, o întâlnire, să aflați ceva care să vă... să șocheze în primă instanță, dar ulterior să vă ajută să vă rupeți din povestea respectivă. Da? Uite, e ca și cum dai la spate. Da? Deci omul ăsta te ajută să dai la spate iluziile, să dai la spate neplăcerile, să dai la spate orice. Voi lua un ultim mesaj din frunzele de ceai pentru tine. Un ultim mesaj. Bun, a ieșit buzduganul, cineva încearcă să facă ceva împotriva ta și avem o barcă, da? Bani sau prosperitate sau gânduri prospere, o moștenire, un câștig. Deci, poate cineva aici e împotriva unui câștig. Și avem ultimul mesaj la baza pachetului, avem cheia. Succesul va veni la problemele tale. Și din nou avem ideea de sănătate, ideea de bani. Da? Deci posibil aici să fie nevoie să treceți prin această etapă tocmai pentru a înțelege o lecție și pentru a avea parte de succes. Dar pentru unii dintre voi și eu, dacă înțelegeți mai devreme, nu mai ajungeți în turn și în acest eveniment destul de neprevăzut. Uite, am întrebat ce-i cu turnul, da, și mi-a spus despre un admirator secret. Acum, fie un admirator secret a tău, fie este vorba, da, care, uite, nu e neapărat o persoană rea în alte cazuri, poate să fie cineva cu o viziune diferită asupra vieții și care să vă dea puterea necesară să vă strecurați afară din blocajul respectiv. Pentru alții, în schimb, posibil să aflați despre acest personaj, dacă există în viața voastră, da? Un personaj care blochează, de care am discutat mai devreme, că manipulează și așa mai departe, să descoperiți că, nu știu, e admiratorul secret a cuiva. Da? Să descoperiți că mai e cineva prin peisaj. Da? Pentru alții, posibil chiar să vină o persoană la voi foarte ciudată și să vă povestească niște lucruri în care voi să vă regăsiți, să vă oglindiți și atunci e flash-ul ăla, e șocul ăla, da, de la turn
și ziceți, gata, am conștientizat cu steaua, am văzut lumina de la capătul tunelului, pe acolo e drumul, tot înainte, nu mai stau aici, că sunt lilieci, sunt tot felul de ființe. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă iubesc, vă îmbrățișez și ce să vă zic, vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă și sper din suflet să vă fie de folos aceste informații.